Capitolul 8, partea 1. Fericita Xenia îl plânge pe bietul Ulrich. Sfânta Xenia, cea smerită și nebună pentru Hristos. Destinul lui Ioan Antonovici, anii 1740-1764, a fost unul dintre cele mai tragice destine ale acestei perioade. Adus pe tron după moartea străbunicii sale, împărăteasa Ana Ivanovna, Ioan Antonovici a fost împăratul Rusiei din 17 octombrie 1740 până în 25 noiembrie 1741. El s-a născut la 12 august 1740 în familia nepoatei împărătesei Ana Ivanovna, prințesa Ana Leopoldovna și a prințului Anton Ulrich. Prin decretul dat de Ana Ivanovna la 5 octombrie 1740, Ioan Antonovici a fost desemnat ca moștenitorul tronului. Cu puțin timp înaintea morții sale, Ana Ivanovna a semnat decretul prin care l-a numit în calitate de regent pe lângă Ioan, până când acesta din urmă va ajunge la vârsta majoratului, adică până când acesta va împlini vârsta de 17 ani, pe favoritul ei, contele Biron. După moartea Anei Ivanovna, nepoata ei, Ana Leopoldovna, a dat o lovitură de palat la 9 noiembrie 1940 și s-a proclamat șeful guvernului. Biron a fost arestat și trimis în exil. După un an, în noaptea de 25 noiembrie 1741, moștenitoarea tronului Ecaterina Petrovna, fiica lui Petru I, împreună cu o parte a ofițerilor care au trecut de partea ei și cu soldații, au arestat în palat pe șefa guvernului, împreună cu soțul și cu copiii acestora, printre care se afla și împăratul Ioan al IV-lea. La 12 decembrie, împăratul, împreună cu întreaga familie, a fost trimis la Riga. Părinții săi au promis că vor renunța în numele lui la tronul Rusiei și cu această condiție, Elisabeta Petrovna a promis că îi va trimite peste graniță. Dar când peste 7 luni s-au încercat organizarea unei convorbiri și punerea din nou pe tron al lui Ioan al IV-lea, Elisabeta Petrovna și-a schimbat intenția și pentru a fi cu totul în siguranță a hotărât să nu-i mai trimită pe Ioan și pe părinții săi peste graniță. La 13 decembrie 1742, arestații au fost transportați la închisoarea din Amiinde. La 13 ianuarie 1744 a urmat un nou decret prin care familia împăratului a fost mutată în orașul Ranenburg din guvernia Riazansk. La 27 iunie 1744, printr-un nou decret al împărătesei, baronul N.A. Corfu a fost desemnat să-i transporte pe deținuți la mănăstirea Solovăț, pentru că în timpul călătoriei și la sosirea în Solovăț, pe Ioan ar fi trebuit să-l izoleze complet de restul familiei sale. Nu s-a permis nimănui din afară să-l vadă pe Ioan, afară de un supraveghetor special. Corf l-a dus pe arestatul Ioan și pe familia sa doar până la Holmogor și, explicându-i Elisabetei Petrovna cât de greu este să-i transporte până la Solovăț în secret, a convins-o să rămână în acest oraș. Aici, Ioan a rămas în jur de 19 ani într-o singurătate totală. Singurul om cu care se putea vedea era supraveghetorul său, majorul Miller. Auzindu-se că Ioan a sosit în Holmogor, guvernul a hotărât să ia măsuri noi de prevedere. La începutul anului 1756 l-au luat pe Ioan și l-au mutat din Holmogor la Schlüsselburg. Ceilalți membri ai familiei lui Ioan au rămas în Holmogor sub pază. În Schlüsselburg l-au ținut pe Ioan în închisoare singur. Doar 3 frați ofițeri dintre cei care îi păzeau știau cine este el. Lor li s-a interzis să-i spună lui Ioan unde se află. Nici măcar comandantul închisorii nu știa cine se ascunde sub numele de celebrul arestat. Totuși, Ioan își cunoștea descendența și se auto-intitula țarul. În ciuda faptului că s-a interzis în mod categoric să fie învățat carte, Ioan a luat lecții de la cineva și i s-a permis să citească Biblia. Nu a rămas un secret nici șederea lui la Schlüsselburg.
Urcând pe tronul Rusiei, țarul Petru al III-lea, situația lui Ioan s-a înrăutățit. La 1 ianuarie 1762, Petru al III-lea a semnat un decret prin care poruncea ca arestatul să fie omorât dacă cineva ar fi dorit să-l elibereze. În martie 1762, împăratul Petru al III-lea l-a vizitat pe arestat incognito. El a intrat în cazemata în care era închis prințul împreună cu însoțitorii săi și a găsit că locuința era destul de acceptabilă și modestă, mobilată cu cea mai sărăcăcioasă mobilă. Era lipsit cu desăvârșire de orice noțiune și vorbea incoerent, când susținea că el este împăratul Ioan, când credea că împăratul nu mai este pe lume, iar Duhul Său a intrat în el. Întrebat cine este el, răspunse: împăratul Ivan. Au continuat apoi să-l întrebe cum de i-a venit în cap acest lucru și anume că el este prințul sau împăratul. De unde a aflat el aceasta? A răspuns că știe lucrul acesta de la părinții săi și de la soldați. Au continuat să-l întrebe ce știe despre părinții săi. El credea că își mai amintește de ei. După lovitura de stat, chiar în a doua zi a domniei sale, Ecaterina a II a dat dispoziție în legătură cu întrevederea ei de urgență cu Ioan Antonovici. Văzându-l, împărăteasa înțelese ce absurdă era ipoteza că ar fi putut să-și întărească drepturile asupra tronului, căsătorindu-se cu strănepotul țarului Ioan Alexeevici. Ioan a fost dus înapoi la Schlüsselburg. Au schimbat paza, iar comandant a fost numit capitanul Vlasev și locotenentul Cechin, cărora li s-au dat instrucțiuni prin care li se permiteau discuții cu arestatul. Aceste discuții trebuiau să urmărească un scop clar și anume acela de a-l convinge pe Ioan că nimic nu este mai important pe lume decât Dumnezeu, că întreaga lui viață a decurs astfel încât să-l conducă la Dumnezeu ca să-i mântuiască sufletul. De asemenea, urmăreau să-l convingă să se călugărească în închisoare și să-și schimbă numele, luându-l pe acela de Grigorie Gervasie. Capitanului Vlasev și locotenentului Cechin li s-a ordonat ca, în caz că cineva ar fi încercat să-l scoată pe arestat din închisoare, acesta să fie omorât și în niciun caz să nu-l lase viu în mâinile cuiva. Ioan răspunse că dorește să se călugărească, dar se teme de Duhul Sfânt și totodată se teme că este slab, neputincios. De asemenea, spuse că nu dorește să ia numele de Gervasie, ci de Teodosie. Toate acestea se țineau în mare secret. Nu erau mulți aceia care nu știau că Ioan este incapabil să conducă țara. De aceea, orice nemulțumit se folosea de numele lui. Chiar în ziua încoronării Ecaterinei a II au apărut niște grupuri de nemulțumiți, care doreau să urce pe tron Ioan Antonovici. Sub locotenentul Vasile Mirovici află întâmplător că Ioan Antonovici este închis în Schlüsselburg. Văzând cât de ușor a fost detronat Petru al III-lea, s-a gândit să dea o lovitură de stat și să-l ajute pe Ioan să urce pe tron. Prin aceasta considera că va profita și el, îmbogățindu-se și obținând și un titlu nobiliar.